Bună ziua și bine v-am regăsit într-o nouă înregistrare cu un nou curajos. Dacă data trecută Andreea a avut curajul să povestească despre frica de a pierde pe cineva drag, de data aceasta îl am pe Mircea. Hai să vorbim direct cu el. Bună, Mircea! Bună, Monica! Bună ziua tuturor! Mă bucur pentru această onoare. Îți mulțumesc că ai curajul, pentru că eu consider că este un curaj în a veni în fața lumii și a povesti provocările noastre. Dar, pe de altă parte, am început aceste înregistrări cu oamenii cu care lucrez, tocmai pentru a face o educație. E necesar, spun eu, ca în această perioadă, când lucrurile s-au deschis și oamenii înțeleg din ce în ce mai mult, să le arătăm și alte alternative. Aș vrea, Mircea, să ne spui cum de-ai venit tu să faci regresie. Da. În primul și în primul rând, a fost o idee care s-a tot construit. În momentul în care am început ca să mă dezvolt personal, am început să studiez și studiind am încercat să găsesc acele laturi care mi se par că îmi dau răspunsuri. Și evident că revin la ceea ce ai spus tu și afirm, da, este necesar ca să dăm un exemplu și cred că aici e important să ne asumăm acest lucru, pentru că doar prin puterea exemplului oamenii reușesc ca să găsească răspunsuri și poate să prindă curaj, pentru că așa suntem noi. Noi venim și spunem, uite, și el a pățit asta sau și el a făcut asta. Și atunci omul zice, da, ok, hai să văd ce mă poate ajuta. Exact da. Așa este, Mircea, și scuză-mă că te întrerup. După ce am spart gheața cu Andreea și am lansat invitația ca oricine a lucrat cu mine și vrea să povestească experiența pe care a avut-o, am primit mai multe mesaje și telefoane și persoane care au zis, wow, pentru mine a fost atât de importantă și atât de mult m-a ajutat să mă schimb, încât și eu vreau să povestesc, pentru că, da, vreau să spun experiența mea altora. Așa că îți mulțumesc și ție și tuturor celorlalți care vor veni în continuare pentru curajul de a expune lucrul ăsta și, într-adevăr, din punctul meu de vedere, este nevoie de educație, tocmai pentru că în media, în trecut, pentru că acum media a început să prezinte și aceste lucruri, dar în trecut, hipnoza, nu mai zic regresiile, dar hipnoza de scenă îi sperie pe oameni. Și cumva, pentru a ajunge la regresii, e nevoie să trecem prin hipnoză. Cum a fost pentru tine? Da, am pornit evident pentru că fiind prima regresie, am pornit așa cu inima oarecum strâmtorată, nu știam la ce să mă aștept. Da, deși am observat și am urmărit foarte multe alte procedee de genul ăsta, dar totuși experiența mea proprie și evident că trebuia ca să fie una interesantă. Acum că recapitulez, da, a fost extraordinară din toate punctele de vedere, o experiență care este pentru toată lumea până la urmă. Lumea poate consideră că este ceva doar pentru niște persoane care au ajuns la un anumit nivel. Nu, e greșit, e pentru noi toți. Eu am o vorbă și spun asta întotdeauna, nu există om care să poată să facă ce face și alt om, adică nu suntem diferiți cu nimic unii cu alții. Experiența a fost una foarte interesantă. Mircea, înainte să vorbim de experiență, spune-ne câteva cuvinte. Care a fost motivul care te-a adus, care te-a făcut să ajungi la regresii? Da. Deci motivul pentru care am ajuns la regresie a fost că în planul fizic am avut foarte multe manifestări, le putem spune boală, dar nu le pot spune boală pentru că medicii mi-au infirmat acest lucru. Dau un exemplu foarte bun. Practic eu sufeream, pentru că o mare parte din acestea s-au rezolvat, o să și dau detalii la sfârșit, de niște palpitații, se numesc extrasistole, care la un moment dat au devenit destul de supărătoare. Evident că am fost la Institutul Inimii Timișoara, am fost la mai mulți medici cardiologi care au spus, da, inima morfologică este ok, nu găsim o cauză,
cum zic englezii, deal with it, adică obișnuiește-te cu ea, știi? Dar asta nu mi-a dat pace și m-am tot pus întrebări, ok, stai puțin, dacă nu e în plan fizic, înseamnă că e undeva ceva, e un blocaj, e o energie care nu se poate degaja și atunci am început să studiez. Așa am ajuns practic la regresie și am zis, ok, hai să încercăm și pe asta, pentru că dacă acolo n-au putut face meseria și treaba, hai să vedem că reușim din coace. Și așa am ajuns să caut și am ajuns pregătit. Aș vrea să menționăm faptul că ceea ce fac eu nu înlocuiește medicina. Adică, exact cum a spus și Mircea, este foarte important să mergem la medic atunci când avem niște probleme fizice și să vedem care este cauza. Dar în momentul în care nu găsesc o cauză fizică și medicii nu au o soluție pentru provocările mele, pentru că n-aș vrea să le zic probleme, atunci, da, cred că putem căuta terapii alternative, cum îmi place mie să spun. Da, corect. Bine, le putem folosi și împreună, practic, adică nu trebuie să renunțăm la un tratament doar pentru că vrem să încercăm altceva. Ne vom da seama la un moment dat că lucrurile pot fi complementare sau pur și simplu pot fi alternate. Și asta o să ne spună la fiecare, practic, eul nostru, cât trebuie să raportăm într-un fel sau altul. Și da, așa este. Deci mai înainte de toate, am mers pe toate alternativele medicale care existau și după ce am epuizat, am ajuns să îmi pun întrebări și este normal să spui întrebări, pentru că dacă nu e o cauză fizică, ce-o fi la mijloc până la urmă? Așa am ajuns la regresie și am pornit cu intenție, pentru că asta a fost primul lucru care mi-am dorit, mi-am pus o intenție, să rezolv un aspect care nu mai îmi dădea pace de 2 ani de zile și care practic mă făcea să-mi trezesc noaptea și să nu am un somn liniștit. Mă trezeam dimineața din mai multe reprize de trezire care mă făceau să fiu obosit. Și pentru mine somnul este un lucru foarte important. Pentru noi toți somnul este un lucru foarte important pentru că, practic, este momentul în care corpul se reface. Dacă nu dormi și somnul nu este legat astfel încât să te odihnești, corpul nu are timpul necesar în care să se refacă, oboseala se acumulează și putem ajunge inclusiv la boală. Da, așa este. Bun, încep cu regresia. Deci cum a început exact așa cum m-a obișnuit deja Monica, vocea ei mă duce foarte repede acolo unde trebuie să ajung. Și a început totul pe un câmp și am trecut printr-o ușă și brusc am început să vină imaginile. Hai să spunem oamenilor puțin. Da. Când ajungem la a explora regresia, este o parte de relaxare. Este o parte în care eu, în calitate de terapeut, sunt ca un GPS pentru clientul, pentru omul cu care lucrez, pentru că nu-mi place să-i spun client, ci eu lucrez cu oameni și fiecare om este diferit. Și atunci această ghidare către a ajunge la sursa blocajului este una specială pentru și adaptată fiecărui om cu care lucrez. Pentru că un om poate ajunge ușor, altul poate ajunge mai greu. Multora le este frică de termenul hipnoză, meditație, pentru că li s-a dat așa o aură foarte inaccesibilă. Și atunci, orice om, dacă îți urmărești niște pași, cu siguranță reușești să te relaxezi. Doar pentru că nu suntem învățați, mi se pare complicat. Da, așa este. Așa. Regresia mea a început, practic, undeva, a venit informație undeva în 1740 și ceva, undeva acolo, 1640 ceva, scuze, și a început pe urmarea acestui film pe un vas, unde eram o căpetenie, printre altele, care luam decizii. Există oameni care în momentul în care intră în regresie primesc genul acesta de informație, că acțiunea se întâmplă în anul X. Dar indiferent că știm sau nu acest lucru, pe mine mă interesează rezultatul final, adică rezultatul terapeutic. Și într-o terapie, indiferent că eu știu când anume se desfășoară acțiunea sau că nu am acest detaliu, important este ceea ce obțin, adică să curăț blocajul și să merg la sursa blocajului. Ok.
Deci eram pe acest vas, eram pe un vas unde eram o căpetenie printre altele și lângă mine aveam tot timpul o persoană la care nu reușeam să văd fața. S-au întâmplat mai multe evenimente pe acest vas, printre toate celelalte evenimentele, cel mai important dintre ele a fost că această persoană de lângă mine a fost ucisă cu o săgeată trasă de un arc care i-a străpuns spatele și în zona plexului solar a ieșit pe cealaltă parte, undeva în zona inimii, între inimă și stomac, practic. În momentul în care a fost străpunsă, m-am întors și mi-am dat seama că de fapt era fiul meu din acea viață, care de fapt era fiul meu din această viață. În acea agonie a momentului morții, practic, suferința părintelui își asumă foarte multe lucruri și mi-am asumat atunci, în acel moment, de a lua durerea pe care o simțea și frica pe care o experimenta atunci asupra mea pentru ca trecerea lui să fie mai ușoară. Lucru care, practic, i l-am luat și mi l-am oferit mie. Când spunem că am luat, practic ne referim la faptul că cu intenția noastră și noi oamenii și în ziua de astăzi spunem mai bine să iau eu boala copilului, mai bine să fiu eu bolnav în locul soțului sau a soției, mai bine să. Dar asta, pe de o parte, o să vedem în continuare din ce ne povestește Mircea, e un lucru pe care noi ni-l asumăm, dar pe de altă parte, practic, noi luăm karma celuilalt. A lua karma celuilalt nu este neapărat un lucru benefic, pentru că dacă el are de învățat o lecție, iar eu îi iau durerea sau moartea sau boala sau ce are el de învățat, el s-ar putea de fapt să-i facă un rău și el în viața asta sau acea viață să nu reușească să-și ducă lecția la bun sfârșit, adică să-și învețe lecția tocmai pentru că eu l-am ajutat. Asta nu înseamnă că nu mai ajutăm oamenii din jurul nostru, ci înseamnă că nu avem formule de genul să iau eu asupra mea, pentru că nu ne ajută cu nimic. Doar ne încărcăm cu karmă negativă, dar nu ajutăm pe ceilalți cu absolut nimic. Da, așa este. Practic a fost o decizie pe care am luat-o eu atunci, probabil este o decizie pe care o simte fiecare părinte, dar care am asumat-o, așa este. Această asumare a dus până la urmă la niște consecințe pe care le-am purtat cu mine până în prezent. Dar mergem mai departe. După acest eveniment tragic care l-am trăit în acel moment, viața a mers mai departe și această lecție am observat că eu aveam 3 copii, aveam o soție. Faptul că mi-am asumat această experiență, această durere am luat-o cu mine, m-a făcut în această viață să mă închid, acea viață, adică să mă închid în mine și să nu dau importanță lucrurilor care ar fi trebuit să le trăiesc. Drept urmare, am trăit cu o supărare în toată viața și toți ceilalți din jurul meu au trebuit să se adapteze cu această supărare pentru că rezultatele pe care le oferam eu erau inutile lor, experiențele erau inutile lor. Drept urmare, fiecare dintre copiii mei din acea viață mi-au reproșat, chiar după ce am urcat în planul astral, după ce s-a încheiat această viață despre care vorbesc acum, mi-au reproșat că nu le-am dat importanță, că nu le-am dat atenție, că nu le-am dat ceea ce li se cuvenea, că tot ceea ce li s-ar cuvenit lor, de fapt, l-am împărțit de mult cu un alt fiu care nu mai este. Soția mi-a fost alături, dar eu nu i-am dat atenția necesară. Și aceste conjuncturi s-au dezvăluit până la urmă, după ce viața s-a încheiat la o vârstă oarecare, nu mai știu, cred că undeva pe la vreo 60 ceva de ani, moment în care mi s-a arătat felul în care am părăsit corpul fizic la acel moment și am urcat într-un plan superior unde, practic, cu ajutorul tău, cu ajutorul Monicăi, am ajuns să aflu, de fapt, unde am greșit, ce am greșit, ce am legat și, practic, ce a dus mai departe tot acest lucru. Aș vrea să explic celor care ne urmăresc faptul că în regresie spuneam că începem printr-o relaxare, apoi avem partea de explorare, adică să înțelegem momentele importante din viața respectivă, astfel încât să vedem tabloul de ansamblu al acelei vieți. Ceea ce Mircea va povesti până acum a fost practic partea de explorare. Iar ulterior intrăm în partea de vindecare, adică
După ce experimentăm moartea și trecerea în planul întoarcerea acasă, cum îmi place mie să spun, avem ocazia să vindecăm sau să înțelegem sau să ne întâlnim cu sufletele din acea viață pentru a rezolva, pentru că ăsta este scopul regresiei, al terapiei prin regresie, de a rezolva, de a curăța acele legături, astfel încât în timp să nu mai accesăm aceste cordoane energetice pentru ca lucrurile să nu se mai întâmple și ca noi aici, astăzi, în viața pe care o trăim, să ne simțim bine și să scăpăm de aceste provocări. Da, corect. Ajungi, practic, în acest plan de vindecare, cum spui tu. Prima intenție a fost, sau prima întâlnire a fost cu fiul care a fost ucis. Iar aici a fost partea care pe mine m-a șocat. Pot să spun că m-a șocat, pentru că momentul acela a fost un moment de o trăire atât de intensă încât am plâns, efectiv, atât cât de bărbat sunt. Monica nu făcea față să-mi dea șervețele. Deci, crede-mă că majoritatea clienților mei plâng. Chiar îmi aduc aminte de acum vreo 2 săptămâni făceam o regresie online cu o doamnă terapeut și pentru că nu eram la mine în birou, i-am spus, știți, să vă luați un pahar de apă și niște șervețele și ea foarte sigură, așa pe ea. Zice, pentru ce să-mi iau șervețele? Ca să... E posibil să plâng sau ce? Da, este posibil să le aveți pentru orice eventualitate. Draga mea, eu plâng o dată la 5 ani și nici măcar atunci. Experiența mea spune că lucrurile stau puțin diferit și a fost așa. Cum am intrat în regresie, mi-am spus câteva vorbe și a început să plângă. Și eu tot întrebam de ce plânge, dar atât de tare plângea că nici nu putea să se exprime. După care a zis, da, mi-ai zis tu să-mi iau șervețele. Așa că nu contează că ești bărbat sau femeie. Ceea ce ne face să înțelegem că experiențele astea sunt reale, sunt emoțiile și trăirile pe care noi le avem. Pentru că dacă te-aș pune să inventezi o poveste, o vei povesti și ea va fi interesantă și palpitantă. Dar n-ai aceste trăiri atât de puternice, nu ai lacrimile, n-ai emoțiile, decât atunci când tu le trăiești. Da, așa este, așa este. Greu de explicat, mai ales că fiind totuși în regresie, și asta e foarte important să înțeleagă oamenii. Cred că lucrul ăsta nu prea l-am înțeles nici eu și cred că e bine să le explic. În regresie, da, îți simți corpul fizic, ești în calcul că nu e să te sperii că nu o să mai simți nimic, că o să fii dus într-o extremă în care s-ar putea să nu te mai întorci. Ba, am auzit foarte multe povești, da, și să ai grijă că poate nu mai vii de acolo și ce o să se întâmple? Nu, ești prezent. Și dacă aș putea să duc pe cineva într-un loc și să nu se mai întoarcă, cu siguranță m-aș îmbogăți. Aș găsi pentru fiecare o viață resursă, o viață unde totul a fost minunat și v-aș parca acolo și m-aș parca și eu grozav. viață. Doar că cel mult ce se poate întâmpla este să adormi. Dar emoțiile și trăirile sunt atât de puternice, e destul de dificil să adormi. Poate dormi în partea de relaxare. Și se întâmplă ca anumiți clienți să adormă pe parte. Dar în momentul în care le spun și mergi acum, instantaneu ei încep să vorbească. Se duc acolo, corect. Da, deci asta e, și asta am vrut să subliniez, pentru că prima dată când am început regresia, am început cu acel sentiment de necunoaștere, de oarecum teamă, să zic. Nu, regresia este ca un vis până la urmă, e nimic mai special care să te fure într-un peisaj de ăla în care să nu te întorci. În fine. Și mă întorc la experiența care am avut acolo. Ne-am întâlnit și am plâns. Am plâns și am descărcat niște emoții foarte intense. Cred că în viața asta am descărcat asemenea emoții. Acea reîntâlnire a fost una foarte emoționantă pe care am trăit-o la cote maxime de intensitate. Și după ce am ajuns să mă ajut la partea de vindecare, am realizat practic că existau niște corzi pe care noi le-am legat, pe care eu le-am legat practic pe acel legământ. Din asumarea ta.
Da, corect. Și nici de cum n-a făcut bine nici mie, nici lui. Pentru că aceste corzi ne le-am tăiat în această viață, ne le-am tăiat în acea viață. Și atunci aceste corzi, practic, au generat tot felul de experimente. Și pot să spun că fiul meu, la vârstă de 2-3 ani de zile, nu mă lăsa nici pe toaletă, adică stea lângă mine, era dependent. Și până că am ajuns acum, aproape de vârsta de 10 ani, el a fost mai tot timpul dependent de prezența mea, pentru că eu, asumându-mi acea experiență, l-am legat oarecum. Exact. Da. Am tăiat acele corzi care au început să se vindece. Practic, i-am dat libertatea de a pleca și a plecat în acea experiență atât de mulțumit pentru că ne-am redat libertatea unul celuilalt de a experimenta mai departe alte lucruri, încât iar am plâns. Știi, se întâmplă când merg cu oameni în regresie să le spun și acum a venit momentul să tăiem corzile. Și mulți sau o parte dintre ei se sperie. Păi cum adică să tai corzile cu fiica mea sau cu soțul meu sau cu iubitul meu sau cu mama mea? Asta e o chestie rea, Nu, eu nu vreau să tai corzile. Ce trebuie să înțelegem este că noi tăiem acele cordoane energetice care ne împiedică să ne manifestăm la întregul nostru potențial. Ne împiedică să fim noi în deplina noastră desfășurare. Și, în același timp, îi împiedică și pe ceilalți. Da. Au un gen ce se creează între noi. Iar noi trebuie să luăm fir cu fir și să-l desfacem și să îi dăm voie celuilalt să se manifeste. Să fie el, practic, să fie, da, corect. Da, și am rupt aceste legături, după care, eu zic că, practic, în viața respectivă, această experiență a fost cea mai importantă de rezolvat, oarecum, pentru că ea a generat restul, oare ca și cum ar fi fost un domino care a dus mai departe. Evident că în acea viață am fost nevoit să creez, să despart, practic, niște corzi, să vindec niște trăiri și cu persoana iubită, cu soția din viața respectivă, așa, care se regăsește și în viața asta, în care, practic, eu nu i-am dat importanță și nu am avut grijă de ea. Mi-a și spus, am fost alături de tine, chiar dacă n-ai fost lângă mine, și am înțeles și am încercat să te înțeleg. Și probabil că în viața asta mi-am asumat ca să repar toate cele greșeli, să am mai multă grijă de ea decât am avut atunci. Asta ca lecție de viață, probabil. Ceilalți copii pe care am avut, unul dintre ei mi-a reproșat că nu și-a primit partea care ar fi meritat-o, pentru că a fost prezent acolo tot timpul, deși n-a fost chiar așa. Iar celălalt băiat, practic, a fost foarte supărat pe mine, chiar și atunci când am întâlnit să ne învindecăm aceste trăiri, și mi-a spus că nu poate să mă vindece. Bine, a intervenit Monica, că nu e chiar așa, că stai puțin să facem un pic de lumină între noi. După care a zis, ok, bine, încerc să înțeleg. Am vindecat o parte din trauma respectivă, de nedreptate, a spus el, practic, că nu i-am oferit atenția pe care a meritat-o și că l-am ignorat în existența lui. Lucru care s-ar putea să-i fost așa, pentru că mi-am asumat o chestie foarte grea și atunci evident că nu am reușit să fiu prezent lângă ceilalți așa cum ar fi trebuit. Exact. Da, și toate aceste experiențe, practic, când ele s-au dizolvat, ele s-au vindecat, să zicem așa, au adus pentru mine o chestie halucinantă. Adică, din momentul în care am revenit în planul fizic actual, mi-am dat seama că toate acele manifestări fizice, acele palpitații, ca să le numim așa, care le-am studiat timp de 2 ani de zile și le-am căutat tot felul de leacuri medicamentoase și așa mai departe, au dispărut. Și nu Aș vrea să te întreb cât de des apăreau palpitațiile în trecut? Da, apăreau foarte des. Deci începeau să se manifeste foarte interesant în perioada de seară și noaptea. Apăreau în fiecare zi. În ultimele 6 luni apăreau noaptea și de 3, 4, 5 ore reprize care mă făceau să mă trezesc. Deja deveneau foarte greu de dus. Adică și psihic deja eram afectat, mai ales că nu găseam o rezolvare. Deci, evident, orice durere are un leac, dar dacă nu ai un leac pentru durerea aia, e o problemă foarte serioasă. Iar cum am vorbit și noi la un moment dat împreună despre experiență, fiecare experiență a fiecăruia e diferită. Nu putem să o analizăm din perspectiva altuia. Pentru mine au fost dramatice, ca să fie mai simplu de zis. Au fost zilnice, au fost reprize, au fost reprize dese și au fost nopți nedormite. Deci,
Ce s-a întâmplat după regresie? Da, după regresie, imediat după regresie, a fost o chestie interesantă. Evident, am avut o senzație de relaxare, am căscat în seara aia foarte mult, nici nu cred că eram copleșit încă de experiență. Am adormit și primul lucru care m-a trezit a doua zi a fost ok să văd ce se întâmplă. Deja a fost foarte interesant pentru că am dormit. Adică a fost o noapte dormită 100%. Și acum țin minte chestia asta. Lucru care se întâmpla foarte rar. Evident, Toma necredincios a zis, ok, stai să vedem cealaltă noapte. Adică, na, asta a fost așa, știi? Este firesc pentru că mintea noastră e învățată că să se întoarcă cel mai repede la lucrurile negative. Și atunci, firesc, dacă mie mi-a fost rău atâta timp, ce voi face? Să mă gândesc când va fi din nou rău. Da, corect. Și atunci a trecut ziua și a venit seara și am văzut că e ok, că nu se întâmplă nimic. A venit noaptea și m-am trezit din nou cu o noapte dormită 100% și am zis, băi, ceva totuși e acolo. Și după aia a venit așa, încă o noapte și încă o noapte și mi-am dat seama că de fapt lucrurile s-au rezolvat și acum sunt șocat, ăsta e adevărul. Deci sunt șocat pentru că ce n-au putut să fac atâția s-a rezolvat printr-un lucru pe care l-am făcut practic eu, nu că doar nu l-a făcut altcineva, mi-am asumat să conștientizez chestia asta și uite, lucrurile s-au rezolvat. Că vorbim acum după câte luni de la regresie? Da, vorbim acum, dacă nu mă înșel, cam la vreo 5 luni. Exact. Da? Vorbim ca vreo 5 luni în care I'm a new man. Adică să se înțeleagă faptul că rezultatul nu este doar imediat după și o perioadă, ci sunt deja 5 luni în care Mircea experimentează starea de bine. Da. Este o schimbare extraordinară pe care, sincer, dacă aș fi făcut pariu cu mine atunci, aș fi crezut în ea, dar nu în proporția asta. Adică proporția m-a copleșit. Nu aș fi căzut la îndoială că nu s-ar putea realiza o vindecare, dar nu chiar așa, cum zicem, nu în halul ăsta, știi? Da. Eu trebuie să menționez faptul că sunt mulți clienți, sunt mulți oameni care au rezultate imediat, dar teoria spune că pentru o singură situație, provocare, este nevoie undeva între 4, 6, uneori poate mai mult, regresii. E adevărat că mă bucură atunci când întâlnesc oameni care conștientizează și eliberează și totul se întâmplă imediat. Și sunt mulți care fac asta și o să vă prezint cu siguranță și alte mărturii, alte confesiuni ale lor, alte experiențe, astfel încât să înțelegeți că pot exista soluții. Da, dar vreau să fac aici încă o remarcă foarte importantă. De foarte multe ori, poate nu ne dăm seama, dar odată ce lucrăm cu noi, lucrăm și pentru alții. Lucru care l-am și spus. Rezultatele au apărut și pentru celelalte persoane care fac parte din familia de suflet, dacă vrem să le spunem și așa, în care la două dintre cele trei lucrurile s-au schimbat substanțial. Adică și-au învățat niște lecții de viață, au început să le experimenteze, să le trăiască și să le înțeleagă, să le integreze. Deci nu mi-am făcut doar un bine mie, le-am făcut un mare bine și lor. Da, pentru că noi atunci când lucrăm și când ne schimbăm, se schimbă energia noastră. Când se schimbă energia noastră și mai ales când tăiem aceste cordoane, când curățăm aceste legături, practic îi permitem și celuilalt să meargă pe drumul lui și să se manifeste diferit. Corect. Aici pot să confirm 100%. Aș vrea să intru în detalii mai mult, dar probabil nici timpul și spațiul ne permite. E o poveste foarte interesantă, care într-adevăr merită și se vede o mare, mare modificare, care din punctul meu de vedere și acolo sunt șocat, dacă pot să spun așa. Eu permit oamenilor să spună atât cât pot ei din lucrurile astea, pentru că uneori lucrurile sunt foarte personale și nu poți să spui
numele sau gradul de rudenie sau cine erau persoanele respective, dar faptul că poți arăta și împărtăși din experiența ta, sunt convinsă că îi va face și pe alții să înțeleagă că există anumite instrumente, e adevărat, destul de noi dacă ne uităm ce vechime. Da? Hipnoza are undeva la 100-150 de ani și cât de controversată este. Regresiile au apărut, Brian Weiss a început primele regresii, este practic părintele regresiilor, în 1981. Deci avem vreo 40 de ani de experiențe, ceea ce oamenii încă nu integrează acest subiect ca fiind ceva natural, ceva normal. Da, și pentru noi în România e, cel puțin acum eu cercetând și încercând să aflu, e un lucru într-adevăr foarte nou. Dar odată cu aceste modificări ale energiilor pe care cu toții le simțim, trăim frici, trăim emoții mult mai intens, trăim experiențe care ne trezesc într-un fel sau altul, consider că această unealtă, cum spui tu, este necesară pentru că ne dă sens. În primul și în primul rând ne vom da seama fiecare, după fiecare regresie sau fiecare lucru care vom face, că face sens. Ne dă niște răspunsuri, adică primim niște piese în plus la acel mare puzzle la care lucrăm toată viața. Și evident, când primești 3-4 piese de puzzle, începi să vezi o culoare, începi să vezi un semn, un context, ceva și începi să gândești mai mult. Da. Mircea, îți mulțumesc foarte mult pentru faptul că ai împărtășit din experiența ta, faptul că ai spus cum a fost pentru tine. Vă mulțumesc și vouă pentru că ați avut răbdare să ascultați. Sper să vă fie de folos și înmulțiți prin împărțire. Adică dacă considerați că aveți persoane care ar putea beneficia de astfel de exemple, dați mai departe și faceți educație la rândul vostru. Doar educându-ne unii pe alții, împrăștiind informații utile, putem evolua. O zi minunată! Mulțumesc și eu. Toate cele bune. Pentru tot. Mulțumesc, asemenea. Vă mulțumesc și vă aștept în continuare la multe alte întâlniri.